Bună seara! Bine ați venit la cea de-a doua întâlnire în cadrul campaniei noastre Dăruim Renaștere cu tema cele 5 răni emoționale. În seara aceasta vă voi aduce în fața dumneavoastră 3 nestemate. Imediat o să vă zic despre prețioasele femei care vă vor vorbi. Înainte de asta vreau să vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră de ieri seară și pentru prezența din seara aceasta. Vreau să fac un anunț pentru început și pentru acele persoane care nu au testat uleiurile esențiale doTERRA și doresc un set de monstre pentru a-și susține procesul de vindecare a rănilor emoționale sau a rănilor sufletului, că vă așteptăm solicitările dumneavoastră, fie în comentarii la aceste videouri, fie în mesaj direct sau completați formularul indicat în eveniment. Eu vă voi mai pune aici încă o dată formularul ca să-l vedeți și să-l accesați. Și în seara aceasta avem o seară de testimoniale. Așa cum vă spuneam, cele 3 femei, cele 3 colege ale mele sunt pasionate de uleiuri esențiale și au o vastă experiență în îndrumarea uleiurilor esențiale, în utilizării lor. Așadar, o să o invit pe Nicoleta, apoi pe Alina și apoi pe Lavinia, în ordinea aceasta, să ne povestească din experiența lor proprie ce au reușit cu uleiurile esențiale. Așadar, Nicoleta Ciopraga, te rog frumos, ai cuvântul. Mulțumesc, Migdana. Tema de astăzi pentru mine, eu am descoperit-o acum 6 ani de zile, dar probabil de acum încolo îmi va fi alături în continuare, pentru că aceste 5 rănile emoționale pe care le avem, probabil vor apărea și iarăși vor trece și pe urmă iarăși vor apărea, doar ca să ne arate că mai avem câte ceva de învățat. Să ne arate o lecție, să ne arate ceea ce avem de observat. Așadar, eu m-am înscris în doTERRA nu pentru că aveam neapărat o provocare fizică și nici pentru partea financiară, care vine odată în momentul în care decizi să mergi pe partea aceasta. Despre asta nici nu am știut de la început. Însă am avut așa o chemare interioară că trebuie să am uleiurile, de nici nu pot să vă spun. Imediat am decis, da, trebuie să le am și le-am avut. Nici nu am stat să mă gândesc foarte mult. Probabil dacă aș fi stat să mă gândesc, probabil aș fi găsit un motiv, o scuză să nu le am și atât. De asta consider că momentul în care uleiurile au apărut în viața mea au fost ca un punct nodal, practic, pentru că de acolo multe s-au schimbat. Multe. Iar dacă mă întrebai atunci de ce le-am luat, iarăși nu știam să spun, n-aș fi știut să spun. Pe parcurs mi-am dat seama că uleiurile mi-au adus mai mult decât doar niște uleiuri în casă și niște sticluțe aromate și atât în continuare, ci mi-au adus o comunitate de oameni tare, faini, de la care am învățat multe. Iar încă de la început, pe lângă uleiuri esențiale, evident că aflai informații noi și dintr-un domeniu și din altul, iar ceea ce a început să apară au apărut titluri de cărți. Pe lângă uleiurile esențiale, titluri de cărți, deci ceea ce ducea, de fapt, practic la dezvoltare personală. Iar cărțile lui Liz Bourbeau au fost printre primele. Alături de Nectar pentru suflet și cărțile lui Dubkovski, da, cărțile lui Liz Bourbeau au fost printre primele achiziționate. Pe astea le-am achiziționat pentru entuziasmul cu care au fost recomandate. Dar când le-am deschis și am început să le frunzăresc, că întâi asta am făcut, le-am frunzărit. Mi s-au părut complicate și mereu găseam orice altceva ca să fac, numai să nu lucrez, practic. Aici intervenea
lucru propriu, rutina proprie, să lucrez. Găseam mereu orice altceva de făcut. Orice. Deci le-am lăsat. La un moment dat doar ștergeam praful de pe ele și cam atât. Că nu lucram cu ele. Între timp, am aflat și de ce. Pentru că erau informații pe care creierul meu nu vroia să le asimileze, pentru că erau cumva împotriva regulilor pe care deja le aveam în creier și a paradigmelor legate de viață și așa mai departe. Asta știu acum, explicația o știu. Apropo de aceasta, cine are nevoie de cine suferă de insomnie, în loc de lavandă sau orice altceva, puteți să luați o carte care nu este care nu este în acord cu ceea ce mintea dumneavoastră gândește și atunci, cu siguranță, vă va da întâi cu praf de somn. Pentru mine asta s-a întâmplat la mine cu cărțile lui Lis Bourbeau. Ce lavandă, ce nimic. Cărțile lui erau pe post de somnifer. Este pe YouTube, dacă vreți să vedeți, o înregistrare, jocurile periculoase ale creierului și acolo explică exact cam și cum se întâmplă lucrul ăsta legat de partea asta de acceptare a informațiilor noi și cât este de greu să îndepărtezi, practic, paradigme deja instalate, să încerci să dezvezi ceva anume. Așadar, am învârtit cărțile astea și le-am șters de praf destul de mult, vreo 3 ani de zile, până când am început să lucrez cu migdana 1 la 1 în terapii. Pentru că, poate știți, poate nu știți, migdana lucrează și terapii 1 la 1 din cele mai vaste domenii. Iar lucrând cu ea, ne învârteam practic în jurul acestor răni. Tot lucrând și tot mai veneam odată la ba o rană, ba alta, ba o mască, ba o rană, și tot ne-am învârtit așa și da, le-am lucrat încet, încet. Dar asta a fost practic nevoie de determinare, de lucru cu sine practic. Eu singură nu am putut să lucrez pe cărți, nu am putut să lucrez singur. Iar cu ajutorul migdanei, prin diverse terapii, că de fapt nu lucram practic pe rana respectivă, ci pe alte activități. Și apăreau iarăși rănile astea și trebuiau lucrate și iarăși se apăsau butoane și iarăși apăreau triggere și așa mai departe. Asta și bine că ideea nu s-a schimbat imediat. Tot folosind uleiurile și folosind un alt tip de informații care a apărut la orizont, am putut să lucrăm și răni, am putut să lucrăm și multe alte lucruri. În urma tuturor acestor schimbări, practic, am ajuns la o singură concluzie. Rănile și măștile le vom avea mereu manifestante într-o măsură sau alta în viața noastră. Unele mai vizibile, altele mai profunde, în funcție de ce este necesar să descoperim la momentul respectiv. Dacă le privim din postura observatorului și simțim o rană că este activată, practic, o observăm. De acolo am de învățat ceva. Ia să văd ce anume am de văzut din această situație, ce anume am de învățat, ce anume vrea să-mi arate situația asta care mă trigăruiește, de ce anume mă trigăruiește. Și în felul ăsta putem observa ce anume avem de învățat. Mai făcea o prietena a mea o analogie și cum lucrează uleiurile esențiale și informațiile împreună așa de bine la nivel subtil. Cum spuneai și tu, Migdana, la început, noi venim într-o anumită familie, cu un anumit scop, un anumit mediu și tot ceea ce se întâmplă pe parcursul întregii vieți, nu neapărat în copilărie, dar într-adevăr partea de copilărie are un rol important pentru a ne dezvolta anumite calități, pentru a ne dezvolta anumite
Fără experiențele noastre din copilărie, practic noi nu am putea să fim așa cum suntem acum. Sau fără experiențele noastre din trecut, nu am putea să fim așa cum suntem acum în momentul de față. Și de asta avem nevoie de o anumită familie, de anumiți prieteni în jurul nostru care ne apasă butoane, de anumite colegi de serviciu care... Și în felul ăsta noi ne dezvoltăm practic pe noi. Și trăim sentimentele și ne trăim viața și în momentul în care observăm că de fapt trebuie să învățăm, nu știu, poate toleranță, poate fiecare situație are avem câte ceva de învățat și prin fiecare e vorba de sufletul nostru care are nevoie de a trăi. Sunt sentimente pe care sufletul nostru trebuie să le experimenteze. Că de asta venim pe pământ, dar asta deja este un alt subiect și probabil va fi tema unei alte săptămâni de îndrumare. Venim ca să experimentăm pe pământ. Și atunci, fiecare experiență din asta trece ca o bilă albă pentru noi, ca și o experiență învățată sau neînvățată sau la care trebuie să mai lucrăm și de fiecare dată când o situație se repetă, e clar că ori este o recapitulare, ori că mai avem ceva de învățat, ori și în momentul în care observăm din poziția observatorului, vedem ce anume mai este de învățat. Un alt strat, îl mai dăm deoparte sau mai învățăm o altă pagină din carte, o altă pagină din capitol. Și pentru că astea sunt rănile sufletului, practic, așa cum ai spus și tu mai devreme și chiar e cuvântul de care aveam eu nevoie ca să leg niște lucruri. Gândiți-vă că uleiurile esențiale, practic, cel puțin cele de la doTERRA, sunt extrase din mediul lor natural. Adică, chiar dacă, nu știu, o plantă de mentă poate crește și în oriunde, practic. Planta de mentă crește oriunde. Dar în momentul în care ea este din mediul ei natural, unde are nevoie de un anumit nivel de umiditate, un anumit nivel de căldură a soarelui, de un anumit tip de sol, practic în felul ăsta planta respectivă se potențează, își crește particularități, își dezvoltă compuși în așa fel încât, așa ca și noi, avem nevoie de o familie, avem nevoie de un mediu, la fel ca și planta. Ei, în momentul în care noi extragem din planta respectivă uleiul esențial, practic extragem sufletul plantei. Și sufletul plantei, împreună cu sufletul nostru, comunică mult mai subtil decât am putea noi înțelege și se ajută unul pe altul. Și de asta eu consider că folosind constant uleiurile esențiale, uneori folosești un ulei esențial, nu știu, pentru o durere de umăr și de fapt ajungi la concluzia că parcă totuși, hai că parcă mi-am mai dat o greutate jos de pe umeri. Deci o chestie psihologică, practic, o chestie care nu este neapărat. Deci unde dai și unde crapă, practic. Pe sistemul ăsta, uleiurile esențiale știu unde avem noi nevoie, de fapt, să lucrăm. Și de asta zic că ele comunică de la suflet mai mult decât am putea noi să observăm. De asta este nevoie de consecvență, de asta este nevoie să fim atenți la noi înșine, de asta este nevoie să avem grijă de noi, de asta este nevoie să ne autoanalizăm pe noi, dar nu nu cu frică sau cu rușine sau cu biciuială. Nu. Pur și simplu doar de a observa unde am ajuns, unde am fost, unde am ajuns și ce anume ar fi bine să facem în continuare pentru noi. Dar de câte ori suntem așa de trași de vâltoare fiecare zile și de activitățile fiecare zile, de nici nu mai avem timp să ne gândim, măi, eu am băut apă azi sau nu? Așa, la nivel fizic, nemai spunând că, băi, dar oare sufletul meu ce i-ar mai trebui? Ce aș putea să fac eu ca să fac ceva bun pentru sufletul meu?
Deci asta nu știu, chiar tema asta cu cele 5 răni emoționale, probabil în momentul în care înțelegem că sunt cu noi și sunt ca să ne ajute și nu sunt ca să căutăm vinovați, cine le-a provocat rănile emoționale sau de ce au fost provocate. Nu, ele sunt acolo tocmai ca să ne ajute să ne dezvoltăm, să trăim anumite experiențe. Să ne trăim experiențele. În momentul în care te doare capul, știi că s-a eliberat ceva, o anumită tensiune s-a eliberat. Când te doare capul, deja nu te mai plângi, te gândești cu bucurie că mă doare capul, da, ok, s-a eliberat, e bine. Mergem mai departe, ceva s-a eliberat. Când ne doare un maxilar, o mandibulă blocată, ne gândim așa, cu bucurie, bun, asta e clar, asta nu-mi place să spun, dar știu că pot să o lucrez, știu că am văzut-o, da, știu că nu pot. Astea sunt cazuri care sunt le privim cu bucurie, pentru că știm că s-a deblocat ceva stagnant, era în interiorul nostru, mai profund decât partea fizică și s-a eliberat. Și în felul ăsta ne ajută, iar uleiurile esențiale ne ajută extraordinar la fiecare dintre astea. Ne ajută să facem comunicarea dintre suflet și partea fizică. Eu așa o văd, ca o punte. Eu atât am avut de spus. Într-adevăr, nu m-am legat de o singură rană sau de o singură mască sau așa, pentru că asta este experiența mea cu rănile emoționale. Și vom vedea mai departe cu ce ne vom delecta în continuare. Ce anume mai avem de învățat. Dar cu siguranță, odată ce le-am văzut, rănile astea emoționale, le observăm în continuare. Vă mulțumesc frumos, eu atât am avut de spus, sper că a fost clar, că la un moment dat chiar pierdusem șirul, deși cred că a fost clar. Ideea a fost, rănile sufletului se pot comunica, plantele pot comunica mai bine decât noi, uleiurile esențiale cu sufletul nostru. Așa este. Și mulțumesc, Nicoleta. Aș veni aici cu câteva mențiuni. Nicoleta este un exemplu viu. În întâlnirile noastre de început de Zoom, era omul din umbră, cu camera închisă. Dacă era scoasă în față să vorbească, se înrojea toată, gâtul roșu tot, da? Și, cine știe, transpira toată. Deci, da, ea a muncit foarte mult, chiar a lucrat intensiv și, bineînțeles, procesul acesta este un proces îndelung și mai este de lucru, dar uitați acum că nu se mai putea opri, da? Nu se oprea din a vă povesti și din a vă vorbi. Deci chiar se întâmplă transformări și schimbări și aveți încredere. Aveți încredere în voi, aveți încredere în instrumentele care le aveți la îndemână. Oamenii care vin să vă sprijine, să vă susțină, îndrumătorii. Deci avem cu ce să lucrăm. Numai să ne dorim, să vrem și să spunem eu pot, da? Eu chiar pot și îmi doresc să fac ceva pentru mine, să schimb ceva în viața mea. Minunat, Nicoleta, mulțumesc foarte mult pentru tot ce ai precizat tu. Așa este. Și vă voi invita pe Alina Fulberti mai departe să ne povestească și perspectiva ei în ceea ce privește această temă. Succes! Mulțumesc, Migdana, și mă bucur să fiu din nou cu voi și de această dată. Așa cum a povestit și Migdana ieri seară și cum mi-a povestit și Nicoleta adineauri, și pentru mine a venit întâi informația înainte de instrumentele cu care lucrez acum. Și azi înțeleg că nu întâmplător am dat peste cartea lui Lise Bourbeau în anul 2018. Eu până atunci recunosc că nu am fost prea interesată de nimic de ce înseamnă dezvoltare personală, regăsire și alte subiecte. Tot ce citeam eu până atunci era romane și ficțiune, adică plecam și visam eu departe.
Și s-a întâmplat pur și simplu că atât de mult a venit informația înspre mine, acea carte efectiv apărea peste tot, pe unde găseam eu surse legate de cărți, încât am zis, hai să o iau pentru că mi-a stârnit interesul. Nu știam ce informație voi găsi acolo, la ce mă va ajuta, doar că am început să o citesc și, așa cum ai zis și tu, Migdana, ieri, într-un anume procent te regăsești în toate rănile, doar că eu am identificat-o destul de ușor pe cea care e cumva principală la mine, rana de umilire, pentru că eu întotdeauna am avut probleme legate de greutate. Și atunci, doar prin acel grafic, acea poză pe care am văzut-o în carte, am zis, ok, asta e a mea, hai să o studiez mai în detaliu și văd de ce mai extrag și din celelalte. După ce am ajuns la după ce am terminat capitolul cu rana de umilință și masca masochistului, am zis că ok, eu pot să închid cartea, de acum încolo pe mine nu mă mai interesează ce e în rest, pentru că asta a fost pentru mine. Am luat o pauză de vreo 3 luni în care efectiv nu am făcut nimic, pur și simplu am lăsat informația să se proceseze pentru că oricum nu știam ce aș putea să fac. Doar că după 3 luni ceva mi-a stârnit din nou interesul să iau cartea în mână și am continuat să citesc și următoarele capitole ca să găsesc că aproape la fel de profundă e și rana de nedreptate în cazul meu. Așa că mi-am dat seama că mai am încă destul de multă treabă. Am terminat cartea, am mai reluat-o după vreun an și jumătate, am mai găsit informații noi, dar am rămas tot la nivel de informație și cunoștințe memorate, dacă pot să le spun așa, și cam atât. Au mai trecut ceva ani până am început să caut mult mai profund. Ce pot eu să zic e că am reușit să observ ceea ce se întâmpla în jurul meu și dacă înainte, nu știu, eram orgolioasă sau stăteam supărată sau nu iertam un proces pe care eu încă și acum îl învăț, și putea dura ani de zile la mine, acum reușesc să trec peste multe situații, nu știu, în câteva ore sau doar în câteva zile. Cu adevărat am început să lucrez pe acest teren în momentul în care am ajuns să folosesc uleiurile esențiale, nu ca și scop principal, pentru că am venit în această lume cu alt motiv, cel puțin aparent, doar că s-au schimbat multe de atunci, s-au dat multe straturi și multe coși de ceapă deoparte și am putut să mă duc și înapoi în timp și să-mi dau seama de fapt ce s-a întâmplat și să învăț lecțiile de acolo. De exemplu, eu am experimentat mult, uh, multă rușine ca și sentiment și acum înțeleg abia de ce printre primele uleiuri pe care eu le-am respins a fost copaina, care lucrează foarte mult pe rușine și mi-a luat aproape 2 ani ca să pot să reușesc să folosesc uleiul ăsta fără să-l resping, fără să-mi miroase urât, fără să-mi vină să arunc sticluța cât mai departe. Dar ce am observat e că dacă nu reușeau alții să mă aducă în starea de umilință și să-mi trezească trigăre, reușeam să o fac eu singură, prin foarte multe situații nepotrivite în care mă puneam de bunăvoie, de la, nu știu, niște vorbe spuse fără să conectez mintea, cum zicem noi, sau inclusiv gesturi pe care abia recent am reușit să le conștientizez. De exemplu, încă de mic copil, mie mi se spunea să nu te murdărești pe haine, să nu te picuri, să nu-ți dai mâncarea pe tine. Inclusiv astăzi, eu foarte greu reușesc să rămân curată atunci când mănânc și îmi dau seama acum că e ceva mult mai profund acolo, pentru că singură reușesc să mă pun în situații ca să scot asta și mai mult în evidență. Adică, privindu-mă din exterior, hai, uite-te la tine, ai chestia asta, lucrează cu ea.
Ce m-a ajutat foarte mult ca și uleiuri, mi-am notat aici pe listă, de asta mă și uit în jos, pentru că am stat astăzi destul de mult să mă gândesc cu ce am lucrat eu și a făcut sens pentru mine dintre uleiuri pe această provocare și așa cum am menționat, Copaiba a rămas așa în rândul din spate pentru că foarte, foarte greu am acceptat-o și ce vreau să spun tot așa legat de uleiuri pe care nu le accepti, e foarte greu să începi să folosești un ulei esențial, care clar lucrează pe partea emoțională, dacă tu te-ai obișnuit să stai într-o stare de confort, chiar dacă poate confortul ăla pentru tine înseamnă durere, înseamnă rușine, înseamnă vinovăție, frustrare sau alt sentiment. Chiar dacă e durere, dacă stai foarte mult timp acolo, devine un confort. Și atunci, dacă tu vii cu un ulei precum e Copaiba, care înlătură sentimentele de rușine, dacă e un ulei precum e lavanda, care încearcă să te aducă într-o stare de liniște, într-o stare de pace, pe tine, de fapt, te scoate dintr-o stare de confort. Și atunci tu nu știi să faci altceva decât să reacționezi urât sau să respingi acea substanță, care poate fi și ea, efectiv, un trigger pentru tine. Ce am văzut că a funcționat și ce am acceptat eu destul de ușor și am văzut efecte și schimbări, cel puțin în comportamentul meu și în starea mea de bine, ca să zic așa, a fost grapefruitul, a fost uleiul de fenicul. Spre exemplu, când am deschis eu prima dată sticluța de ulei de fenicul și nu mi s-a mai întâmplat cu un alt ulei, a fost efectiv că îmi doream să reușesc să încap în acea sticluță, atât de mult mi-a plăcut. Uleiul CIR, amestecul Motivate, iar a funcționat foarte bine. Balance, care a venit în prima mea comandă și n-a mai lipsit de atunci din trusa mea. Lavanda, bineînțeles, care a durat un pic până am acceptat-o. De curând am început să folosesc și rozul, pe care l-am avut acolo în gentuță de mai bine de un an, dar nu mă puteam apropia de el. Efectiv, în momentul în care am ajuns să-l am, nici măcar nu am îndrăznit să deschid sticluța, deci nici măcar nu l-am mirosit. Știam cumva că nu îmi va plăcea din start. Și un alt ulei pe care poate că nu l-aș recomanda chiar de la prima utilizare, dacă ești începător în lumea uleiurilor esențiale, dar în momentul în care simți că ești pregătit pentru asta, fă e uleiul Forgive. Scoate foarte multe lucruri la suprafață, dar așterne pacea, ca să zic așa. Și un alt amestec, și închei cu asta, știu că sunt destul de multe, dar niciodată nu va fi un singur ulei pe care să-l poți folosi. Ce m-a ajutat pe mine foarte mult a fost combinația de oregano și mela. Și e și Simona aici și vreau să vă mai zic așa o frază interesantă. La început, când a ajuns kitul, Simona mi-a zis ce să folosesc, ce să ia intern, ce nu să ia intern. Și la un moment dat mi-a zis, poate n-ar fi foarte indicat să iei tu neapărat oregano și mela, că tu ești așa mai liniștită, mai potolită, știi? Astea sunt uleiuri destul de tari. Și eu zic, ok, dacă Simona a zis, hai că nu încep chiar cu asta. Dar la un moment dat, bineînțeles că mi-a stârnit curiozitatea. Am avut și o provocare în plan fizic, pentru care se potriveau uleiul de oregano și mela. Și după vreo 3-4 zile în care le-am luat în capsule vegetale, le-am luat intern, am mers la o prezentare de uleiuri în care eu eram în public, nu aveam eu de ieșit în față. Doar că m-am trezit ridicând mâna, m-am trezit fiind spontană, m-am trezit spunând lucruri pe care în mod normal eu nu le-aș fi spus. Și m-am gândit, Doamne, dar ce ai făcut, fată, de tu ai ieșit și ai ridicat mâna și ai ieșit din zona ta de confort în felul ăsta. Și atunci mi-am dat seama, de fapt, ce era acolo. Dacă o să căutați despre proprietățile lui oregano și ale arberului de ceai, o să vedeți acolo că, în primul și în primul rând, îndepărtează paraziții, atât cei fizici, cât și cei energetici, și vă dau voie să vă manifestați.
Asta am avut de adăugat eu. Dar folosiți instrumentele astea pentru că eu cel puțin, până nu am ajuns să le folosesc, până nu au declanșat ceva acolo în emoțiile mele, în sistemul meu limbic, am deținut doar informația și n-am făcut nimic cu ea decât o țineam într-un fel de bibliotecă. Așa că vă doresc succes și puneți mâna și uleiați-vă. Mulțumesc foarte mult, Alina. Da, așa este. Avem tendința să respingem acele uleiuri care au de lucrat cu noi. Și da, că nu știu, mie îmi place mușețelul, că e mai drăgălaș, mai frumos, mai altceva. Apropo de asta, vă invit pe toți cei care folosesc uleiuri să scrieți în chat ce anume ați respins, ce uleiuri ați respins așa, nici să nu-l văd în fața ochilor. Eu, de exemplu, am respins Helichrysum. Și pentru mine, când l-am mirosit prima dată, am asociat cu urina vacii. Deci am zis, asta miroase. Deci îngrozitor. Și puteți să scrieți și cu ce ați asociat, ca să vedeți de ce, da, așa. Și apoi am descoperit, am stat și m-am gândit, totuși, de ce îl resping? Ce am acolo cu el? De ce? Pentru că este un ulei foarte bun și susține în mai multe aspecte și am descoperit că acel miros a urinii, da, urina vacii, era când eram lăsată la bunici la țară, părinții mei plecau și eu stăteam acolo pentru o săptămână, două, deci era abandonul. Da? E chiar o rană care se activa și iată venea uleiul de Helichrysum care venea să vindece, da? Să mă susțină și să pot să depășesc amintirea asta. Și pentru că Helichrysum susține, este chiar un tămăduitor emoțional și ajută pe cei care se simt abandonați, triști, părăsiți și cu dificultăți, mai ales din trecut. Iar el vine să insufle bucurie, să aducă speranță de viață, entuziasm. Deci așa este și mai am mai multe și eu uleiuri care le-am respins, însă ușor le integrăm. O să citim aici, ia să vedem, iau un pic și le citim. Valentina spune geranium, Simona Smirnă, că miroase a hoit, Lăcrămioara unguard, Gianina oregano, Smirna și cilantro, da, Ana Maria Siberian Fir, miros de șosete. Da, așa e, pentru că creierul asociază cu niște evenimente, niște trăiri emoționale puternice. Paciuli, Casa Veche de Chirpici, da. Valeriana, cred că este topul, la Gianina, Doamna Mariana, Melaleuca, da, un miros de ceva petrolier. Ana Maria Nistor, nici astăzi nu folosește acolo, nou, da. Mai încearcă, mai apropie-te de el ușor și vezi ce are de spus, ce are să-ți transmită. Raluca Sandu, întâi Melaleuca și apoi Valeriana, amândouă miroseau aveciul din curte la țară, da, deci pot fi amintiri, acum îmi plac, așa este. Valeriana, miros de picioare, arbovite, seamănă mirosul cu cel de motorină din autobuzele vechi, așa e. Și mie am avut aceeași senzație. Deep Blue, mirosea vechi și geranium, varză acră. Da, vedeți cum aceste substanțe, deci ce au acolo în compoziția lor, aceste uleiuri, vin și strigă către noi, hai și te ridică de acolo. Ieși de acolo și vezi de fapt ce este în spate. Da.
Mulțumesc foarte mult, Alina, pentru împărtășirea ta și dacă aveți întrebări, la sfârșit o să avem o sesiune de întrebări și ne împărtășim acolo cu tot ce mai avem de zis. O invit acum pe Lavinia Macovei să ne împărtășească și din experiența ei uleioasă în legătură cu perspectiva ei despre rănile emoționale. Mulțumesc, Mitana. Drag. Eu, ca de obicei, rana de trădare rămâne în spate, nu? Pentru că în spatele clasei e ăla care e cel mai puternic. Eu asta aș dori să vă împărtășesc partea vulnerabilă din călătoria mea, care nu e foarte ușor și confortabil să o povestesc altora, și anume rana trădării. Eu mi-am făcut și niște notițe ca să fiu coerentă cu tot parcursul speech-ului. E un subiect pe care mi-a fost foarte dificil să-l abordez, chiar eram în negare profundă. Deși cunoșteam rana, citisem, chiar spuneam deseori și altora despre rănile emoționale, doar că a venit un moment în care a trebuit să trăiesc eu experiența la modul profund. Și asta s-a întâmplat în momentul în care am intrat cumva în lumea uleiurilor esențiale și încă lucrez. Chiar și astăzi am lucrat. Aș vrea să încep cu un citat care pe mine m-a impactat foarte tare. Trădarea este o durere profundă care își crește drum în suflet cu o forță devastatoare. Este ca o rană deschisă care nu se vindecă ușor, iar cicatricile sale rămân adânc înfipte în ființa noastră. Nu știu cine l-a scris, dar pentru mine a avut sens. Și am simțit acest gol și un sentiment de încredere zdrobită și de dezamăgire în cei care în care ai crezut foarte mult în timp. Eu astăzi nu o să mă axez pe rana în sine, ci pe simptome, și anume pe mască. Și în momentul în care am conștientizat că trăiesc sentimentele de trădare, am creat masca asta ca să mă apăr, și anume masca dominatorului. Cei care poartă această mască de obicei au un corp, cum este al meu de altfel, care arată forță, putere și care pare să spună ce puternică sunt eu, sunt o persoană responsabilă, poți avea încredere în mine pentru că o să te apăr. Forța e o altă caracteristică în care m-am regăsit ca și dominator, foarte exigentă cu mine însumi, dorind să demonstrez mereu celorlalți de ce sunt eu în stare. Și mi-aduc aminte că lucram într-un mediu masculin, și anume ospătar, și deseori mă confundam cu ei în a face acțiuni tipice bărbaților. Gen căra de obiecte, destul de grele, chiar și pentru unii bărbați în unele cazuri, adică erau unii care erau mai slim, așa, mai slăbuți, și spre deosebire de mine, ei știau să ceară ajutor. În schimb, eu căram tot ce se putea, nu aveam niciodată nevoie de ajutor, de fapt, pentru care mi-au pus și porecla simpatică de general, pentru că eu eram aia care domina mereu, chiar și foarte mulți bărbați la un moment dat, în câmpul de lucru. Orice act de lașitate sau lipsă de curaj, eu îl trăiam ca fiind o trădare. Din acest motiv mi-a fost deseori foarte greu să accept lașitatea celorlalți în diferite situații. Nu o diger foarte bine nici acum, dar mă abțin, să zic, în procesul ăsta de la a judeca. Poți fi laș cumva pe tărâmul tău când nu intri în contact cu mine pe tărâmul meu. Poți fi laș cât vrei tu. Se spune de fapt că din cele 5 răni, dominatorului este cel care are cele mai multe așteptări de la ceilalți, trăiește într-o constantă stare de așteptare de la ceilalți, deoarece lui îi place să prevadă totul și altfel să poată controla, indiferent cine stă în zonă. Așteptările dominatorului față de ceilalți au, de fapt, scopul verificării felului în care ceilalți fac ceva și
Dominatorul vine să vadă dacă o fac bine, dacă nu fac bine și de aici și ea cumva implicit își verifică cumva încrederea în el însuși. Să vadă dacă poate să aibă încredere în acești oameni. Eu m-am regăsit foarte bine în toate aceste, cum să le numesc, caracteristici și recent am descoperit că așteptările mele acum sunt doar în ceea ce privește trenul sau autocarul, pentru că e singurul mod pe care îl mai aștept. Adică acolo chiar că am așteptări să vină trenul sau să vină autocarul. În ceea ce privește oamenii, m-am vindecat, să spun așa, pentru că mi-am dat seama că mă răneam singură. Nu era ceva de la exterior, era ceva absolut din interior. Cu o personalitate puternică, cu care am fost înzestrată, deseori îmi afirmam convingerile personale și mă așteptam ca și ceilalți să corespundă și să adere la credințele mele. Făcând un salt în trecut, în timp ce scriam notițele pentru seara asta, mi-am dat seama că foloseam foarte des expresia "ai înțeles" și în orice context era, eu puneam întrebarea la sfârșit, ca și cum aș pune punctul de final. Ai înțeles? Ești sigur că ai înțeles? Mai ai ceva de clarificat? În fine. Ca și laudă de sine, că am zis că mai sunt și chestii pozitive pe care le fac dominatorii ăștia. Tot la fel, înzestrată cu talent, sunt practică, îmi fac treaba repede, în general, multitasking, cum ai menționat și tu aseară, Migdana. Dar nu am răbdare cu cei care sunt lenți. Și mi-am dat seama de asta în contextul, aveam să descoper, de fapt, în contextul în care am devenit partenera de cuplu a unui ardelean și ulterior scuzați că râd, am avut universul grijă și mi-a făcut o glumiță. Știe toată lumea de aici prezentă că ardelenii sunt lenți prin regulă. Și așadar, în fiecare zi, universul venea spre mine cu câte o lecție de stai, încet, nu te grăbi, niciunde, nu fuge nimeni. Învață să fii calmă, să nu mai domini, să nu mai controlezi. Și, de fapt, treceam de la o stare de iubire cu cei lenți la o stare de a mi se ridica părul măciucă în cap. Și când mi-am dat seama și am devenit conștient de aceste simptome, am descoperit Ho'oponopono. Și am zis că acolo începe cumva eliberarea. Am început să lucrez cu mine, am început să fac des Ho'oponopono și a nu se confunda cumva cu starea de enervare când ne enervează cineva și aceea, de fapt, e o alegere, am înțeles-o și pe aia după aia, că e o alegere dacă te enervezi sau nu, că ai două posibilități. Așadar, acum consider că cine a ajuns în punctul acela este deja la un punct bun cu el și felicitări. Cine nu, mai lucrează. Așadar, mai aveam niște idei pe aici. Tot la fel, înzestrată cu un simț instinctual destul de mare. Mă regăseam foarte deseori în ipostaza de a prevedea viitorul și anumite situații. Pentru că încercam să anticipez tot ce se va întâmpla. Fiind pe mental foarte activă și chiar mi-am inventat un fel de, nu știu cum să-i spun, de cuvânt, de logo, că merg să mai îmi fac niște pipe mentale în timp ce mergeam și mai fumam o țigară, pentru că mentalul meu funcționa non-stop și îmi cream singură idei și
situații pe care am înțeles tot la fel ulterior și în timp că mă răneau și acelea, pentru că eu cream realitatea mea. Cu tendința de a mânca foarte repede, toți cei care mă cunosc în jurul meu știu că eu eram o balutistă, pentru că nu aveam timp de pierdut, nici măcar la masă. În acest context am încercat și încerc încă să mă autoeduc, să mănânc mai lent, cu un partener care mănâncă foarte lent, ardelean care mănâncă foarte lent, fiecare are și el rănile lui. Și chiar și când aveam ceva foarte important de făcut, preferam să săr de masa respectivă pentru că nu o consideram importantă și așa am început să-mi creez un obicei din a sări mese importante și acest lucru pe termen lung nu mi-a adus foarte multe beneficii. Îmi place tot la fel de când mă știu să-mi condimentez singură mâncarea și deseori pierdeam controlul, chiar mai devreme vorbeam cu cineva, pentru că pierdeam controlul și mă regăseam în anumite ipostaze când trebuia să mănânc pur și simplu ca să recuperez tot ce n-am mâncat când trebuia. Ajungând așa la dezechilibre ale sistemului digestiv, mai ales la ficat, cu foarte multă furie acumulată și reprimată, și la stomac, care nu digera diferitele emoții. Mai adaug doar teama de a nu nebuni. Da, pentru că abia după ce am intrat în doTERRA, având la dispoziție foarte multe informații, cărți, am început să urmez niște cursuri de numerologie, dezvoltare personală, muncă cu mine însumi în timp. Am reușit cumva să calmez mintea, stomacul, ficatul, alte organe și consider că cumva am trecut cu brio peste această temă. Acum merg pe considerentul ia stera zaimul, drăguță și stai calmă, moto personal, nu-l luați că am făcut un, cum se numește, brand personal. Când am descoperit, practic, principala cauză a acestei răni provine din incapacitatea de a nu mă putea ierta pentru ceea ce îmi făceam eu mie însumi, a început schimbarea. Care uleiuri și cum m-au ajutat? Eu am intrat în doTERRA în principiu pentru Zengest. Ulei care de altfel m-a și ajutat și m-a dus spre schimbare. După care, aș vrea să fac un disclaimer personal, am ajuns momentan în punctul în care nu mai preiau rețete ca și exemplu, pentru că în momentul în care am înțeles că suntem diferiți, fiecare ulei pe care eu îl cumpăr îmi este necesar. Așadar, m-am predat cumva intuiției în timp, în acești 4 ani, și am băut, masat, simțit uleiuri care nu aveau nicio treabă cu buba pe care eu vreau să o vindec, dar în schimb chimia lor totuși și-a făcut mai mult decât în destul treaba, aș putea să spun. De aici provine și încrederea mea, pentru că cumva cu acele uleiuri am rezolvat și alte bubițe pe lângă, fără să fiu conștientă de ele. Și m-am trezit cumva în timp că, ops, am vrut să tratez asta și mai am și alte 5 rezultate pe lângă. Deci, ele ne impactează cumva prin chimia lor, fizic, mental, emoțional, și mergem în toate câmpurile care ne sunt la dispoziție și pe care le putem vedea noi și înțelege. Turmericul m-a ajutat foarte mult. Forgive-ul, pentru că am trecut prin el pentru o altă situație, dar pe termen lung am înțeles că m-a ajutat foarte mult. Adaptivul, câteva sticle bune. Bergamotul, la fel, uleiul așteptării de sine. Geranium, chiar menționam mai devreme când ai întrebat Migdana, care ulei nu ți-a plăcut inițial
deloc și l-ai respins, era geranium, acum însă stau cu el lângă mine. Și Terazyme eu aș recomanda oricui are orice fel de situație de impactat, pentru că de la sistemul digestiv pleacă toate bubele. Zengestul și multe alte zeci de uleiuri pe care nu le putem sta aici, am sta până poi dimineață probabil. Cu toate astea trebuie să recunosc și că nu este deloc ușor. Pentru că există și momente când lumina asta a vindecării pe care noi toți o căutăm pare foarte departe și de neatins. Recunosc și că, piață deschisă, că deseori eu în primis și restul noi ne ascundem de rănile noastre pentru că ne este teamă că nu vom putea trăi doar în starea de fericire continuă. Și adevărul este că cumva este normal să simțim și durere și tristețe, fac parte din noi, sunt și ele tot emoții. Iar acceptarea acestei realități este primul pas pe care noi îl putem face către vindecare, către autovindecare. Pentru că toată călătoria asta cu uleiurile, de fapt, e doar ca un fel de mască. De fapt, în spatele uleiurilor esențiale stă cu totul și cu totul o altă filozofie. Deseori îmi place să glumesc cu prietenele mele că fericirea e ca erecția la bărbați, nu? Noi toți o vrem, dar nu putem să stăm doar în starea aia de fericire și asta cumva e destul de greu de acceptat. Totuși e important să avem încredere în creație și în înțelepciunea acestea, că totul este fix așa cum trebuie și în călătoria asta pe care noi am ales-o ca și experiență, ca să mă leg de ceea ce spunea Nicoleta la început, este cea mai dificilă, dar avem toți un scop și o lecție de învățat, care e a fiecăruia să o descopere el însuși. Și această încredere doar am înțeles că mă ghidează și mă încurajează să continui să merg înainte, ca să pot să mă vindec, e un cuvânt foarte mare. Să fie cumva, să-mi fie mai bine. Pentru că am înțeles și că o să lucrăm toată viața odată ce am intrat aici, că știm că nu știm nimic și cam asta am avut eu să zic. Nu trebuia să fie o mărturie a suferinței cumva, ci o mărturie a curajului, ca să zic așa, cu care ar trebui fiecare dintre noi să ne împrietenim când plecăm în călătoria asta. Eu asta am avut de spus. Vă doresc succes dacă doriți să întreprindeți vindecarea de sine în orice context. Aș adăuga aici, Lavinia, iartă-mă că intervin, o călătorie a curajului, dar și a consecvenței, pentru că degeaba ești curajos pentru 5 secunde sau pentru 2 picături dacă nu continui sau dacă nu continui cu uleiurile esențiale, dacă nu continui cu cunoașterea de care ai nevoie, dacă nu continui cu propria dezvoltare, dacă nu continui să te uiți un pic mai departe decât ceea ce ai știut astăzi, caută astăzi să știi un pic mai mult decât ce ai știut ieri, cu siguranță mâine vei avea încă altceva de învățat, dar e o creștere continuă, o dezvoltare continuă și e nevoie de consecvență. Eu mă gândeam cumva că asta vine la pachet. Uite că uneori ceea ce considerăm noi că se subînțelege nu e întotdeauna așa. Și partea asta cu consecvența eu consider că trebuie repetată până când toată lumea o pricepe. Da. Da, așa este. Mulțumesc, Lavinia, foarte mult pentru împărtășirea ta. Avem perspective diferite și noi ne comportăm într-un anumit fel, așa considerăm că e normal, dar fiecare își cunoaște ce mai are de lucrat. Și apropo de ce spuneai tu, Lavinia, vă reamintesc din prezentarea de ieri despre triunghiul vieții că în aceeași măsură în care mă comport eu cu mine, mă voi comporta cu ceilalți, iar ceilalți se vor comporta cu mine. La fel, în aceeași măsură.
Deci acest triunghi să-l desenați și să-l vedeți mereu, ca atunci când vă întrebați de ce mi se întâmplă mie asta, de ce doar mie, că există acea întrebare de ce, pentru că așa e. Pentru că așa e triunghiul vieții, pentru că totul are un dus și un întors și pentru că primim ceea ce oferim și pentru că așa cum suntem, ne oglindim în ceilalți, tocmai ca să descoperim ce este de fapt în spatele a ceea ce noi, acele răni, a ceea ce ne doare. Este un mare dar al nostru și câteodată, ca să descoperi diamantul, el trebuie șlefuit. Da? Și mi-ai adus, Lavinia, o întrebare, da? Mi-a venit să vă întreb pe toate fetelor. Bineînțeles, mulțumesc pentru că ați acceptat invitația mea de a vă expune aici experiența și să inspirați pe ceilalți. Cum a fost pentru voi pregătirea discursului acesta, când voi ați revizuit și ați trecut prin amintirile voastre, că ați pregătit acest discurs, v-ați pregătit pentru întâlnirea aceasta. Eu am povestit că a fost pentru mine. Pentru voi cum a fost? Uite, da, hai începe tu, că de la tine a rămas. A fost cu foarte multe conștientizări în același timp și asta spuneam că azi dimineață, acum nu se mai vede, dar azi dimineață am avut o grămadă de conștientizări tocmai legate despre subiectul de astăzi și am stat 3 ore pe balcon și am plâns. Da. Da, cu gerat, ca să nu mă mai emoționez, dar da. Ideea era că cumva se legau toate, adică odată ce le ai puse clare, situația ai rezolvat-o în mare, da? Mai intervin cumva anumite, cum să le zic, fluctuații, nu știu cum să le zic, ca și când apar și dispar. Nu știu cum să le spun, nu găsesc cuvântul momentan. Ca niște imagini care se trec prin fața ochilor. Flash-uri. Ca niște flash. Ca un fel de, hai să le zicem flash-uri, nu era ideea, dar flash-uri. Și îți vin prin față, îți dai seama, asta era, da, se leagă, știi, și cu aia, și cu aia, și cu aia, și cu aia. Și după aia, eu personal tind să-mi țin un jurnal în care îmi scriu gândurile, răzlețe care mai îmi trec prin motorașul meu, pe care îl numesc creier. Și mi le mai scriu pe acolo și deseori mă duc și mă mai întorc. Am mai făcut ca un fel de follow-back pe care mi-l fac absolut personal. Să văd, eu am făcut am schimbat ceva la mine, adică am trecut de anumite etape, pentru că altfel nu pot să mă duc să mă prezint altor oameni în contextul în care eu încă am multe chestii de rezolvat. Mi se pare absolut incoerent să merg nici măcar recomandări nu mai dau, pentru că fiecare are pe parcursul lui, are călătoria lui. Sunt nuanțe. Asta era cuvântul. Sunt o grămadă de nuanțe care vin și pleacă, încât nu putem să le culegem pe toate. Decât dacă suntem în starea de observator și ne uităm atent la noi și nu ne mai biciuim și nu ne mai chinuim și nu ne mai judecăm noi înșine. Și de aici cumva s-a legat discursul. Că mi-am făcut un cerșaf așa, dar după aia mai tăiat din el bucăți, că altfel aș fi vorbit, aș fi luat eu toată seara. Pentru mine așa a fost. Mulțumesc, Lavinia. Nu o să comentez, o să las pe fiecare să răspundă. Hai, Nicoleta. Pentru mine, da, pregătirea de astăzi a fost așa, cu retrăiri, practic. Cu retrăiri, cu conștientizarea, da, uite,
chestia aia n-a fost degeaba, practic, n-a fost o coincidență că am acceptat sau am primit uleiurile în casa mea cu brațele deschise și nici nu știam de ce, tocmai pentru a aduce alături de noi și alte cunoștințe față de ceea ce aveam la dispoziție la momentul respectiv. Multe chestiuni care par coincidențe s-au confirmat a fi așa trebuia să fie. Altfel, fără o anumită situație nu puteam trece la următoarea, practic. Nu puteam descoperi altceva. Deci fiecare a venit cu un alt mod de a descoperi. De a mă descoperi pe mine, de a descoperi pe ceilalți, de a descoperi practic viața, nu neapărat pe mine ca persoană, ci pur și simplu viața. Dacă am avea așa inocența copilului mic când se bucură de orice, asta ar fi ideal. Cam asta ar trebui să facem noi. Dar avem așa niște gânduri câteodată, descoatem așa niște răni câteodată, ele care probabil nu sunt. Cred probabil de cele mai multe ori noi suntem proprii triggeri. Noi suntem proprii triggeri din interior. Da. Avem iarăși libertatea de a alege, așa cum ați spus și voi mai devreme, avem libertatea de a alege. Ce aleg? Aleg să mă supăr sau aleg să observ situația și să văd ce este de văzut și să trec mai departe, senin. Dar de cele mai multe ori alegem să ne enervăm pe o anumită situație, tocmai de asta. Și da, trecând prin toate alea, chiar au fost episoade pe care le-am retrăit și am zis că da, n-au fost degeaba, au fost cu un scop. Nu există coincidențe cu siguranță. Mulțumesc. Alina, cum a fost pentru tine? Eu trebuie să recunosc că aseară m-am oprit pentru câteva momente și efectiv m-am bucurat pentru mine că am reușit să conștientizez multe lucruri și să scap așa de multe frici pe care le aveam. A venit și cu conștientizări, deși informația a fost acolo, cumva din prezentarea care ai făcut aseară s-a reîmprospătat totul și încă o dată mi s-a confirmat că n-am fost pregătită în trecut să aud multe informații. De exemplu, ieri, în momentul în care ai făcut prezentarea, eu am conștientizat un mecanism pe care mi l-am creat, tot cumva pentru a nu mai ajunge în starea de umilire. Eu cumva sunt mereu însetată de a ști foarte mult și observ că față de alte persoane am și o memorie foarte bună și mi-am dat seama că e un mecanism pe care mi l-am făcut tocmai pentru a nu ajunge în starea de umilință, eu trebuie să știu. Eu n-am voie să nu știu. Și mi s-a părut fascinant asta. O să-mi dau voie și să nu știu. Că mi-e greu să recunosc atunci când nu știu ceva. Legat tot de ce ne-ai spus la partea de nedreptate cu limbajul pe care îl folosesc, eu știam că rănile pe care le am se văd foarte clar pe corpul meu, n-aveam niciun fel de dubiu. Dar în momentul în care ai început să vorbești despre limbaj, mi-am dat seama că eu folosesc foarte, foarte mult cuvântul foarte, folosesc cuvântul extrem de prea multe ori, folosesc diminutive multe și o să caut ce înseamnă toate astea. Dar am rezolvat multe și s-au deschis alte uși care își așteaptă eliberarea. Mulțumesc tare mult, Migdana, și vă mulțumesc vouă tuturor. Mulțumesc și eu, Alina. Așa este, fetele și-au revizuit așa un pic și și-au răscolit viața lor. De aceea, ce am avut în vedere cu această întrebare, imaginați-vă că fiecare dintre voi, fiecare dintre dumneavoastră, sunteți invitați la un discurs să vorbiți despre una dintre cele 5 răni sau conștientizări
conștientizările voastre sau cum ați reușit să depășiți și să luați ca exercițiu de autoanaliză și autoobservare și să vedeți ce se întâmplă cu voi, să fiți atenți la corpul vostru, la gândurile voastre și vedeți ce aha-uri primiți, pur și simplu stând cu voi. Și aici Damian, Gabriela, Maria vă felicită, fetelor, pentru efortul depus și vă spune că fiți voi veșnic sincere cu voi înșivă. Așa este, sinceritatea cu noi înșine este cel mai mare profesor. Poate să fie destul de dură, să aflăm lucruri despre noi și să le vedem în față. Dacă noi nu le acceptăm să le vedem, ni le aduce, au grijă alții să ni le aducă în față și să ni le arate. Da, sinceritatea cu noi înșine este de stat acolo, da? De stat acolo, stai acolo cu tine și vezi ce ai de făcut, ce ai de schimbat, cum ești. De ce vorbim într-un fel, cum au spus fetele, de ce reacționăm în alt fel și de ce ne comportăm, pentru că de la gânduri ajungem la fapte și la comportamente, la tipare și așa mai departe educăm următoarea generație. Și haideți să ne vindecăm pe noi înșine, să ne vindecăm interiorul, ca ceilalți să fie mai liberi și mai ușori.